Administrarea soluției Hondrox vă garantează salvarea de durerile de articulații numai după un curs de tratament. Savanții au selectat o combinație unică de componente care, având o anume consistență, dau un efect superputernic. Ele acționează după principiul sinergiei, consolidând și completând acțiunea una alteia. Vitaminele V3 elimină formațiunile inerte, hrănesc, tonifică și asigură regenerarea țesuturilor. Extract din gheara diavolului, arnica, sporesc mobilitatea articulațiilor, îmbunătățesc fluxul sanguin. Ulei esențial de mentă, scorțișoară, eucalipt, prevind distrugerea articulațiilor și ligamentelor, elimină durerile de articulații, hrănesc țesutul conjunctiv. Glucozamina și condroitina întăresc cartilajele, tendoanele, ligamentele, elimină inflamațiile și umflăturile, asigură regenerarea activă a cartilajelor. Oare merită să așteptați până când procesul va deveni ireversibil, dacă problema poate fi rezolvată astăzi? Link în descriere.